Salutare tuturor, aici este PopoSpider și bine ați revenit la un nou video cu World of Warcraft Battle for Azeroth Leveling. Oameni buni, știu că nu prea am postat WoW în ultimul timp pentru că ce-i drept, nici timp nu prea am avut și nici motivație, sincer, nu prea am avut pentru că, da, ce-i drept este, să fiu sincer, ce drept este una dintre cele mai puțin vizionate serii, dar asta nu înseamnă că nu o să mai postez. Doar că sunt destul de răruț, să zicem așa, dar o să încerc să acopăr cât mai multe. Las pe Gadget să vorbesc pe aia. He leads them in their fight, searching for the remaining keys that will allow him to break the barrier around Atul Amon and use what's within to conquer all of Zul'Dazar. Okay. We will do whatever it takes to stop him. Deci noi încercăm să-l oprim pe acest Cortex să distrugă ultimul seal. La pe Vorek. Ok, să încercăm să facem aici repede toate astea quest-urile. Mare parte, pentru cei care nu înțeleg care e povestea în Voldun, pe scurt, în Voldun este un general al lui Rastakhan care cumva încearcă el să facă niște lucruri mai necurate, să luăm așa, împreună cu ceilalți Setrax, așa se cheamă rasa asta de șerpi. Rasa de Setrax, ce... bine, o parte din rasa Setrax, ce cumva nu sunt foarte friendly, să numim așa, și încearcă să cum să vă zic eu, cum se găsesc cuvântul, tot îmi vine cuvântul în engleză, încearcă să cucerească, așa mă, cucerească, tot îmi vine conquer, și am like, bă, care e mă gâla? Da, încearcă să cucerească întreg Zul'Dazar, dar au nevoie de ceva ajutor, iar singurul ajutor care poate să vină, vă dați seama, este... prin intermediul, cum îi zice, prin intermediul trădătorilor. Da, și cel mai probabil ei vor să se folosească de informațiile găsite în acel templu, ce conține un seal, cel ține blocat pe Găhun. Și de acolo ei cumva încearcă să mai elibereze ceva chestii încât să poată să pună stăpânire pe întreg teritoriul, chiar pe întreaga lume chiar. Sincer, mi-ar fi plăcut dacă Setrax ar fi fost totuși o rasă cu o vechime mai mare, pentru că mi se pare destul de interesant ca și rasă, scuze, am sunetul destul de tare și abia mai puteam să gândesc aici la cât de grav îmi spărgea mie capul. Și de aia zic, cumva mi-ar fi plăcut dacă Setrax ar fi avut și ei totuși o istorie ceva mai bogată decât pur și simplu, hei, uite, v-am găsit, suntem pe insula asta de extrem de mult timp și asta facem noi, cu asta ne ocupăm noi și bam. Sincer, ar fi fost drăguț dacă ar fi fost o rasă random de evil tortolan malefici, nu știu ce ziceți voi acum dacă vă surâd de ideea asta. Deși îmi plac cum arată, dar în același timp aș fi dorit totuși să fi fost o rasă pe care s-o fi întâlnit și în trecut, să aibă ceva legătură, pentru că mi se pare puțin cam ciudățel așa să întâlnești o rasă doar în anumite zone. Doar într-o anumită zonă, nu anumite zone, pentru că cei drepti sunt doar în Zandalar. Ok, stai la club. Oh, l-am revenit pe Vorek. Cum mi-am dat seama că era Vorek acolo. Ok, să încerc să-i sparg un băieță super repede. Să văd dacă pot să-l bat pe gagiul ăla mare de acolo, pentru că aia o să fie o problemă destul de măricică, pentru că am luat un quest mai greu, e așa. Dar nu, acum nu mă deranjează atât de tare, doar că mi se pare puțin ciudățel când Blizzard face chestia asta, în sensul, hei, uite, avem o rasă de care nimeni nu știa deloc și, da, ei sunt atât de importanți. Pentru că ce drept, gagii ăștia sunt destul de importanți. Și pe lângă asta, chiar au o istorie destul de blană și e fain că își împărtășesc, cum zic, rădăcinile cu trolii, cumva e la fel, ascultând de Loaz și... cumva tot la fel slujind Loaz și luându-și puterile tot de la ei. De-aia sunt super curios de întreaga lor poveste, dar nu cred că o să ne ofere Blizzard informații prea curând despre chestia asta. Așa, bun. Aici care o să o fac și pe ăsta. Aparent Warrior e destul de blană. Între timp eu mi-am făcut și Mage-ul pe WoW, pentru că am un Mage, probabil știți, pe Bob Haza, dacă stați bine să dacă vă mai aduceți aminte. Bob Haza era Mage-ul pe care l-am boostat, cred că prin Cataclysm sau ceva, când se introdusese prima oară faza asta cu boosting-ul la fiecare expansion.
Și am stat puțin să-l ghirești toate alea, plus că s-au introdus chestii noi în 8.1. Cred că o să fac și un video special cu noul Warfront, să vedeți cu ce se mănâncă și cam ce ar trebui să faceți. Mai ales pentru cei care intrați în Battle for Azeroth cumva semi-fresh, nu știți cu ce se mănâncă Warfront-urile, nu știți cu ce se mănâncă noile feature-uri, sau să vedeți puțin ce s-a mai schimbat de când probabil nu ați mai jucat. Pentru că probabil, sincer, am mai discutat asta și în celelalte videouri. Battle for Azeroth a pornit destul de interesant, dar aparent s-a cam dus la vale destul de repede și probabil mulți au abandonat jocul. Dar se mai uită la videouri de WoW în șansa de a afla ce s-a mai schimbat și dacă e ceva pentru ei, dacă e ceva interesant de făcut sau sau dacă ar merita să se mai apuce de WoW. Mai ales că sunt o tonă de oameni care mă întreabă, cred că zilnic, de fiecare dată când vine vorba de WoW: Bob, merită să te apuci de WoW? Acum, sincer, eu nu pot să vă dau un răspuns da, nu, eu zic că ține de voi dacă chiar aveți timpul necesar să-l dedicați jocul ăsta și dacă chiar vă place genul ăsta de jocuri, că, na, dacă nu vă place genul de jocuri, mai degrabă nu te apuci, știi, că să-ți zic, oh, o să-mi iau jocul ăsta și o să mă super distrez, eu nu pot să vă mint că o să vă distrați, știi? Pentru că, totuși, este un joc ce necesită ceva muncă, este un joc ce necesită ceva skill-uri, îndemânări pe acolo și în special că nu e vorba de anumite activități. Nu zic acum că vai, tot jocul e bazat pe skill, trebuie să fiți Master Guardian Global Grand Marshal ca să înțelegeți să jucați jocul ăsta. Nu, pur și simplu necesită ceva îndemânare pe acolo și cu ceva extrem experiență de RPG-uri, pentru că na, să nu te-ai jucat niciodată un RPG în viața ta și vei să te apuci de WoW, nu e treabă destul de grea, doar că o să-ți ia ceva mai multe să-l înțelegi. Bun, am terminat și de questuri ăsta chiar destul de repede, adică am avut 5 minuțele, bam, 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 aia a fost. Warrior-ul chiar dă destul de bine și abia aștept să-l fac level maxim, pentru că sunt o tonă de modalități de a face repede gear, deci am rămas super uimit, vere. După ce am făcut mage-ul, tot încercam să dau charge-ul, dar charge-ul meu e pe 6, ce dă tot maxim. De când s-a băgat treaba asta cu o tonă de catch-up system-uri și tot așa, mi se pare că am făcut level super repede. Oh, nu pot să folosesc chestia asta? Can't use that right now. Requires WoW 14. Ah, ok, deci asta, chestia asta îți rămâne aici doar ca să-ți mănânce spații, vere, cât de mizerabil e. Că nu mai poți să-l folosești când ai tu chef, boost-ul ăla de XP. Ăla era un boost de XP pe care voiam să-l folosesc. Ah, cred că am venit degeaba aici, stai așa. Ah, era afară, bă, ce mă disper uneori. Minimap-ul ăla, că nu-ți afișează cum ar trebui totul. Trebuie pe aici. Încă n-am făcut War Campaign-ul, boys, dar trebuie să facem și ăsta. Cea mai probabil, cred că video-ul următor o să ne ocupăm de War Campaign, pe care sper și vreau să-l pun mâine, nu să-l pun iarăși pe 3-4 zile sau ceva de genul ăsta. Cred că o să încerc să pun măcar câte un video de WoW în perioada asta. Că să fiu plecat și cumva aș avea măcar să am acolo ceva content pentru voi. Ok, am trebuit și asta de aici. Ar trebui, cred că, să mă duc încolo. Oh, ăla e un wanted quest. Deci aici, Lost Flute. Stai puțin, care e questul meu de Nazmir? Stai, de ce mai am questuri în Nazmir acum? Ceva nu e bine aici. Seeking Shelter, wait. Nu-mi dau seama care e Three Keepers. Cred că aici e un quest sau ceva. Nu? Ba da, mă, eram sigur. E din cauza că l-am terminat pe ăsta primul. Așa. Give Vorek the stone. Ok. Long ago, Mithrax, the Unraveler, descended upon our lands. Say un boss and Uldir, pentru că nu știu. All in his path, troll and Sethrak alike. Mm-hmm. Our Loa sacrificed herself to save us from that monstrosity. Sunt Gajica din struck the Kathrax down, but not before it was able to destroy the disc din dungeon. Da, uite discul despre care vorbeam. Witnessing his destruction firsthand, we knew that something must be done to prevent anyone from raising Mithrax again. Although immensely powerful, Solthus could not create the barrier alone. Korthek and I lent him our aid,
Tare îmi place cum arată și pește. Mă gândeam și eu, chiar sper să facă ceva cu ei, gen Allied Race sau ceva pe aproape. Eu arată așa de stupid cu jumate din Transmog pe acolo așa. And use him as a weapon to conquer the continent. A weapon? This must be what Jacrazet is after. A Kathrax. We need to warn that princess. Deci pentru care nu v-ați prins, asta e. Raised an army of like-minded Kathrax, and they began to slaughter those who opposed them. Sothis was the first to fall. But not before safeguarding his key. Those of us still loyal to Sephiroth were forced out of our home and into hiding. We have been fighting the Fateless ever since. Așa. Pentru că nu v-ați prins care-i schema, cum am spus, la început... Fiind nebunia aia întreagă cu All Gods și cu toate alea și cu rasa aia de Kathrax și tot așa, exista un mega, cumva mega Faceless One numit Mithrax, care este și boss în raid. Stai să vă arăt eu un aici. E și asta de ce? Stai așa, Uldir. Ăsta este Mithrax. Practic el în cinematicul a arătat destul de micuț. În cinematicul a arătat destul de micuț, dar în alt cinematic o să vedeți că este destul de gigant și cumva ar trebui să vă fie teamă între ghilimele de el, să zic așa. Dar pe lângă asta, el a fost distrus de către un loacică, un lou al șerpilor, care cumva seamănă puțin, mi-am ce aminte, aia vă ziceam, bă, să nu fie aia din dungeonul ăla, dar am aparent nu cred că e aia, pentru că aia din dungeon era ceva priestess. Temple of Setrelesk. Asta mă gândesc, avatar, e un avatar doar. Doar un avatar, ok. Setrelesk era acel Loa despre care vorbeam, pentru că șerpii ăștia se împart în două tabere, cei care cred și cei care nu cred în treaba asta, în Setrelesk și nebunii de genul ăsta. Și cel mai probabil de-aia se numesc Fateless, la mână. Și de-aia ăștia care cred în Setrelesk sunt persecutați și cumva... Cumva cred că sunt în minoritate dacă stăm să o luăm așa, pentru că gagiul ăsta nu e vorei, am uitat cum îl cheam pe ăsta alalt. Nu scrie cum îl cheam? Nu scrie, am uitat cum îl cheam, Cortec, așa, Cortec, Jesus. Am niște nume greoaie, de-aia e puțin cam greu să le țin minte, doar pe vorei că ăsta mai țin minte așa. Și ar trebui să mă bag ca nebun aici? Hey, boys! Da, am luat quest-urile de acolo, chiar dacă alea nu sunt de misiune principală sau ceva, dar am zis, bă, niște XP în plus nu strică, plus că mai și, poate mai dă și un item ceva, mereu prinde bine ceva de genul ăsta și, why not? Ok, no, de-aia am făcut praf imediat pe gagii ăștia mei, nu știu ce trebuie să fac acolo, dar să zicem. Ei, știam că inamicii când dorm în jocul ăsta, practic ar trebui să nu fie, să nu mai se alerteze atâta de la mișcările mele, ok, fie. Nu o să stau să mai lutez acum, nu pierd nimic important decât ceva golduț pe acolo așa. Plus că și aici e și o elită. Oh god, cred că am făcut ceva ce nu trebuie. Oh, mami! Oh, I'm dead. Ok, am exagerat puțin, am tras cam mulți după mine. Bun, Sam, să nu te aud. Ciudat, Bun, Sam, n-a zis nimic azi. De obicei el comentează foarte tare la ceea ce fac sau dacă mori sau ceva. Mamă, dar e așa de departe, what the hell? E destul de departe, ce-i drept. Prima oară când am făcut Voldun, sincer să fiu, asta a fost în beta, am crezut că o să fie o zonă super, super scurtuță și tot așa, dar apoi când am făcut-o în leveling, când s-a lansat expansion, doamne cât de lung mi s-a părut. Pentru o perioadă am crezut că bă, ăsta nu se mai termină, ceva nu e în regulă aici. Parcă e mult prea mult content pentru o zonă așa micuță și ce drept nu m-a deranjat chestia asta, mi s-a părut doar puțin overwhelming, adică mi s-a părut că bă, e cam prea mult, adică ceva nu e ok. Dar după asta puțin și am comparat cu restul zonelor, ce drept BFA a avut o tonă de content când a venit vorba de leveling, adică aveai quest-uri, gârlă de tot și treceai destul de ușurel prin ele
Și mai ales că păreau și destul de interesante poveștile din fiecare zonă. Pentru că ții minte, în Legion, leveling-ul era așa de... era plăcut, pentru că aveai totuși niște misiuni principale ce se legau foarte tare cu obiectivul pe care l-aveai tu în general. Și aveai și o mini-poveste care din nou se lega cu povestea principală din Legion, adică fiecare zonă avea mini-povestea lui sau mini-obiectivul ei. Și... apoi veneai... apoi după aia obiectivele alea mici se îmbinau cu obiectivul principal al expansionului, știi? Și asta era destul de tare. Aici cumva lucrurile se semi-îmbină, se semi... aranjează cu chestia asta, adică și în Cultira și în Zandalar chestia e cam aceeași. Tu ai venit din Horde, tu ai venit de la Horde, de la Alianță, etc. Tu vrei ca aceste facțiuni să ți se alăture ție, adică vorbim despre Cultiran și despre Zandalari. Ok, ce faci? Păi tu trebuie să-i ajuți pe ei. Ok, și fiecare zonă are povestea ei, dar scopul tău principal este să obții ajutorul fiecarei zone, încât să poți să obții întreaga putere a fiecarei facțiuni să se alăture Alianței / Hoardei. Într-un fel se leagă totul, dar parcă nu la fel de fain ca în Legion, sincer să fiu. Adică pentru mine Legion a fost cred că unul cel mai grozav expansion ever. Poate acum toată lumea se înseamnă ca Wrath of the Lich King a fost cel mai tare. Da, nu zic nu, Wrath of the Lich King a fost un expansion super, nu zic nu, dar pentru mine, la cât de mult am jucat acum și cât de mult mi-am dorit să mă joc în perioada de Legion, nu prea s-a comparat cu perioada de Wrath of the Lich King. Adică înțeleg, da, Wrath of the Lich King a avut momentele sale mega epice, Arthas, whatever, Wrathgate și tot așa. Părțile alea cu plot twist-ul cu Bolvar și cu Tyrion și tot așa. Pot zic, da, înțeleg de ce lumea zice chestia asta, mamă, ce tare a fost Wrath of the Lich King. Și mai ales cum erau pe atunci când s-au introdus Death Knights și zone erau super fine făcute și tot așa. Dar, sincer să fiu, m-a atras foarte tare Legion pentru că cumva lega mai toate chestiile pe care le știam despre WoW. Și mai toate evenimentele importante cumva erau legate în Legion, nu la fel de bine ca... Bine, pardon, erau ceva legate mai bine decât cele din Wrath of the Lich King. Wrath of the Lich King, ce drept, tot a fost fain doar din simplu fapt că era Arthas acolo. Asta e sincer părerea mea despre tot expansionul. Bă, dacă nu era cu Lich King, probabil că n-ar fi fost un expansion așa de popular, pentru că ce drept, da... Arthas a fost un caracter și este un caracter mega îndrăgit și înțeleg de ce oamenii consideră acel expansion ca fiind cel mai bun. Dar Legion se apropie foarte, foarte tare de el și consider că n-ar trebui, cum zic, n-ar trebui evitat. De ce? Zice că sunt mounted, deși nu apar pe mount. În fine. Acum nu știu voi care este părerea voastră. Din câte am înțeles uneori de la voi ce obțin de pe streamuri. Aveți cumva păreri diferite, unii dintre voi preferați doar Vanilla, nu vă interesează niciun expansion, unii dintre voi ziceți că Burning Crusade o fi cel mai bun. Acum, sincer, da, cum am spus, fiecare cu părerea lui și fiecare cum a apucat să joace cel mai mult și cum și-a permis să joace cel mai mult. Eu, ce drept, am avut mai mult timp în Legion, am reușit să mă joc mai mult în Legion, am avut și cu cine să mă joc, având o grămadă de prieteni pe vremea aia care se jucau, acum mulți dintre ei nu mai au timp sau... Și-ar dori să joace, dar parcă nu-i mai atrag content, nu-i mai atrage ăsta contentul. Și înțeleg și chestia asta. CDRBFA a luat niște lucruri importante. De ce? Ok, ăsta e un bug interesant. Ok, cred că am făcut eu ceva și am intrat pe un bug destul de interesant. Aparent nu mai poate să-mi dea mount up și mount și dismount, ceea ce e destul de tare. Dar s-au văzut niște decizii proaste când a venit vorba de BFA și de aia cumva mulți au fost dezamăgiți. Bine, lumea e mare parte dezamăgită de Blizzard din simplu fapt cu Diablo Immortal acum foarte, foarte tare. Nu cred că au alt motiv să fie și mai dezamăgiți. Bine, a fost aia cu Heroes of the Storm, dar să fim serioși, cine se mai jucă Heroes of the Storm așa de tare? Așa că... Da, nu știu ce să zic aici. Ok. Unde mai e vreun gadget să-l eliberez și eu, că pana mea deja e stresant? Ok,
Cred că trebuie să dau un login logout, ceva nu e în regulă cu, cu jocul ăsta. Stai așa, dăm un login logout că ceva nu e bine aici. Și oameni buni, dacă cumva se întâmplă să zic ceva eronat sau să zic ceva greșit, vă rog frumos, corectați-o în comentarii, de-aia sunt comentariile acolo. Bob, vezi că ai o mare prostie acolo așa, vezi ce faci, bobiță, nu e bine. Și ca să, totuși, să mă corectez sau după aia să-mi explic de ce am zis acele chestii. Că după aia lumea e super mega confuză. Uite, asta este mage-ul de care vorbeam și uite ce mișto arată armura asta de Blood Elf. Și mișto că vine și în varianta cu fustă. Nu sunt mare fan al robelor, al fustelor în jocul ăsta, că de obicei le scot de la orice caster pe care l-avem. Dar, sincer, arată foarte bine. E printre singurile seturi cu robă care chiar arată blană. Cu ocazia, noroc cu bug-ul ăsta dubios sau ceva, că nu cred că apucam să vă arăt și mage-ul prea curând. Am făcut tot aici? Alo, deci eu terminasem quest-ul, de-aia am dădus așa. Da, aici a fost un problem, un desync sau ceva de la clientul meu. Și de, nu prea am avut bug-uri în ultima perioadă, dar de când am mai instalat jocul din nou și am încercat să-mi copiez niște addon-uri, posibil din cauza unor addon-uri pe care le-am copiat eu recent să fie avut problema asta. Pentru că le-am instalat, dar am copiat profilele de la o versiune mai veche și au ieșit niște scheme destul de nasoale, să zicem așa. Dar să sperăm că se rezolvă treaba acum. Ok, completăm și aici. Acum nu știu cât XP aveam eu la început de video, dar cred că am făcut ceva XP binișor acum. Ops, hai să și minăm dacă tot stăm în capitolul ăsta. Da, e destul de bine să mai culegi resurse. Știu că n-am cel mai grozav combo acum de meserii. Am tailoring pe un warrior, dar l-am din simplu motiv că vreau să văd cât de bine pot scoate bani din tailoring. Gen văzând chestii de genul bag-uri sau alte nebunii de genul ăsta. Plus că vreau să-mi fac o serie de bag-uri să le am acolo pentru caracterele mele viitoare. Iar apoi probabil să schimb pe blacksmithing pentru că am renunțat la blacksmithing pe DK. Încât să fac engineering-ul și în plus blacksmithing-ul când începusem expansion nu m-a ajutat mai deloc și am zis, bă, nu merită. Dar aici sincer tailoring-ul ăsta pare destul de blană. Mai ales cu bandajele astea și cine știe poate o să mă tenteze vreodată să fac PvP grav în ăsta, pe warrior, pentru că mi se pare o clasă destul de ușoară de jucat și mi se pare așa de mindless când e vorba de gameplay, pentru că ce-i drept, warrior-ul pare cel mai distractiv de jucat și cel mai ușor de înțeles când e vorba de rotații, de combinații și tot așa, deși eu dau fail grav la rotații pentru că nu mă tentează pe mine acum să fac neapărat o rotație bună. Și sincer să fiu, îmi place și cum arată armurile mare parte pe warrior și posibilitățile de armură. Cred că pe ăsta am încercat să-l bat o dată pe, da, are 500.000, n-am nicio șansă, o să dau abandon la acest quest. Sau oare face cineva asta? Oh, te face cineva asta, hai să încercăm să-l luăm și noi. Că dacă toți suntem aici, de ce nu? Cred că am o versiune updatată de addon-ul ăsta. Ah, you effing serious. Deci toți care vor să facem chestia asta nu sunt aici, am înțeles. E, atunci știi ce, o să-l dăm afară. Da, e un quest pe care oricum nu-l făceam, indiferent dacă mă tenta, plus că nici nu se dea foarte, foarte tare. De-aia e bine când faci leveling să fii cu mai mulți oameni. Știu că asta sună ceva destul de greu pentru unii și destul de ridicol. Dar, în mare parte, World of Warcraft e făcut să, cum zic, să fie savurat împreună cu mai mulți oameni. Să te joci doar solo e ceva ok, ceva normal. Na, nu toată lumea acum dispune de o grămadă de prieteni să gândi și dreapta, în special care să și joace WoW. Dar e făcut să fie savurat și cu mai mulți prieteni și cu mai multe persoane. Company Warwick, ok Warwick. Dai ne băgăm tot fel de ghilde de ăsta așa. Trebuie să dau și să merg încet. Nu am tasta făcută pe ăsta. Aoloa. Place cum vorbește gadgetul ăsta. Long ago, before Korthek betrayed our people for power and madness. Boss, am să merg înainte. Korthek and I led all Sethrak in our worship of Sethralis.
Da, The Settlers e la Dolor. Was hidden away in the hills, a small shrine to Settlers, where I could meditate. Da, și acum acest shrine este plin de vulpirani. Mirea. O, stai că trebuie să vină Vorek ca să terminăm quest-ul. Ugh, nu mă enervează chestiile astea. Hai, Vorek! Stai că el acum e foarte surprins de ce o să găsească aici. Oh, n-am mai zis nimic, aparent, dacă pleci de lângă el și pierde... și pierde interesul. Oh! Da, urmează serie de quest-uri destul de enervante, ce drept. Da, merge. Mergi. Ah, eram curios puțin și voiam să vă arăt în același timp și cum arată seturile astea de băpică de la Warfront. Cam așa ceva arată. Bine, sunt și variante ceva mai mișto. Dar astea sunt seturile de Warfront, cam ce aveam eu echipa pe mine la începutul, bine, pe la mijlocul seriei de leveling acum. Stai la că vreau să văd. Stai că tot ajung să dau pe chestia și mă disperă. Știu că aia poți să le vezi și pe restul. Mai zic cum arată casca. Ah, și arată casca pe level maxim. Că sunt pe stagii fiecare set de la Warfront-ul și de-astea. Ce iarăși e puțin dezamăgitor la Battle for Azeroth e că seturile nu mai sunt specifice de clasă și cumva sunt super reskin-uri peste tot. Dar văd că s-au adăugat destul de multe seturi, pentru că ai seturi de Warfront-uri, seturi de PvP, bine, seturi de Warfront și cele de PvP sunt cam unul și același, dacă stăm să o luăm așa, dar seturile de raid și Warfront-uri sunt separate. Ceea ce e bine, adică, na. Ah, deci ceva în genul ăsta arată. Not bad, adică pe Tauren lucrurile n-arată mereu lucrurile fine, n-arată mereu fine, totul. Ok. Death is at your door, faithless! Death is at your door! Oh, da, trebuie să-ți minte să plantez acele bannere pe ăștia. Trebuie mai întâi că să mă focusez să-i eliberez Pogagie și să iau ce am de luat. Ia așa, stublând, mă, băiatul meu. Da, trebuie să iau niște arme de pe aici pe acolo și să le... I cannot use that item yet. Să le dau oamenilor de ce încă e cam arme, nu? Ok. Mi se pare așa de mișto ce voce au High Mountain Torrents, though. Adică chiar au o voce super faină și foarte, foarte groasă și foarte impunătoare. Doamne, mi se pare așa de fain cum vin procurile pe Warrior. Mă simt într-un fel ca atunci când am încercat prima oară Enhancement Shaman. Enhancement Shaman, tot la fel, îți vin foarte multe procuri, dar îți vin foarte multe procuri pe aceeași abilitate. Pe când aici lucrurile îți vin ceva mai diferit. Ok, să-i trage pe gagie și de aici. Așa. Aici îți vin mai multe abilități. Ai o dată pe Mortal Strike, ai o dată pe Overpower, dar mai și pe Execute, cumva lucrurile sunt mai diferite, au și pe Victory Rush. E destul de fain cum ai făcut Warrior-ul, chiar mi-e ciudă că l-am ignorat atât de multe ori. Pentru că în Legion mă tentase grav să-mi fac un Warrior, dar nu mi-am făcut niciodată un Warrior în Legion pentru că mi-a fost mega lene. Ce de leveling-ul în Legion era destul de greu pentru că nu aveai așa, cum zic, scaling făcut, nu aveai scaling-ul făcut la leveling. Și era destul de enervant pentru că aveai mai ales când până te ceai de level 60 până la 80 te apuca criza și înțelegeți voi, adică ați văzut și în seria de leveling cu balonaj cât de greu a fost să trecem de partea de acolo cu Northrend-ul și cu toate astea. Chiar mă bucur că am reușit să facem seria, adică eram super mega stresat de ideea că mamă fiară o să stau acum și o să behăi vreo 30 de episoade numai în zonele astea, da? Pare n-a fost să fie chiar atât de mult, dar totuși. Oh, banner. Cred că am uitat câteva cadavre în spate pe care nu le-am activat, zic eu. Da, nu le-am activat. Activat în ghilimele, nu le-am folosit pentru asta. Nu pot să dau charge de aici, nu? Nici nu pot să mă arunc pe aici, nu? Ba da, pot să vin pe aici.
better. Calmează-te, bre. Ok, să dau cu asta. Îmi plac combinațiile astea, că poți să dai abilitatea asta de dying mai mulți odată. Și în același timp se aplică și acel Colossus Smash pe target, ceea ce e fain. Nu înțeleg de ce dau cleave pe solo target, îmi place doar animația de la cleave. Aoleu, și acum mă urmăresc prichin de ăștia mici. Oh, stai. Banner. Bong. Bun, așa. Oh, ce costă așa, trântini și-o tornat de pe aici. Ori sunt iarăși buguite chestii pe aici, oricine știe. Super. Așa, mai am... Aoleu, nu mai am arme. Două secunde. Rezolvă și situația asta, acum nu mai aveam arme. Da. Purici ăștia o să tot urmărească până când termin quest-ul. Ceea ce mi se pare destul de drăguț, adică cumva nu e ceva genul, ei, returnează copiii, adu-i la siguranță sau ceva. Dar să-i vezi. Prima dată când am făcut quest-ul ăsta, m-am dus să termin imediat quest-ul cu copiii, pentru că mă gândeam că mama, fii atent că ăștia o să se piardă sau ceva. Mai văd și quest-ul de genul unde trebuie să ai și grijă de ținta pe care o escortezi sau ceva. Bine, o escortez între ghilimele, că sunt unul cu esul genul ăsta unde doar zice că escortez, dar de fapt nu escortez nimica. Atât. Dai să-i sară, Bob. Dai să-i sară. Așa. Și așa cred că sunt ultimii. Da, eram sigur. Super! Tram și cu esul de aici. Pace totuși că ne mișcăm destul de repejor când e vorba de quest-uri, că nu mâncăm atât de mult timp cu nebunia asta. Așa, hai să terminăm și asta de aici. Și return to Vorik. Și chestia aia luată de acolo. O să continuăm noi questing-ul ăsta într-un video următor. O să mergem să terminăm quest-ul de acolo și am să facem și level up video următor. Și cine știe ce o să mai... facem data viitoare. Mi se pare că data viitoare s-ar putea să terminăm Vol 1. Acum nu sunt sigur, pentru că mai avem totuși o grămadă de mâncat să trăim Vol 1. Nu trăim Vol 1, nu mai avem o grămadă. Stai că ne spune ce să facem la următorul quest. Vedeam ce gaură e acolo, dar așa e construită peștera. Bă, ce tare, acum observa cum e construită peștera asta. LOL, cât de tare. Dar practic acolo e o gaură care nici nu există, nu poți să ajungi acolo. Da, oameni buni, cam asta ar fi tot pe acest video din World of Warcraft Battle for Azeroth Leveling. Dacă v-a plăcut și vreți să vedeți mai multe videouri în genul acesta și mai important dacă posibil să vedeți un video despre noul Warfront, să ziceți în comentarii, pentru că chiar o să mă ocup de așa ceva. Așa că, oameni buni, aici a fost Bob și ne auzim data viitoare. Pa, pa!